Hei, bine ai venit sau revenit pe canalul meu. Mă bucur să te văd sau să te revăd și astăzi o să petrecem câteva zile împreună. Acum am o programare la dermatolog. Trebuie să merg pentru un mic defect la piele care trebuie scos și să vedem cum o să decurgă. E prima dată când merg la dermatolog pentru o problemă de genul și o să vedem cum o să decurgă programarea. O să vă povestesc după aceea, pentru că nu cred că am voie să filmez ceva de pe acolo și o să vă povestesc după aceea cum a fost, cât a durat până să primesc o programare, cât am plătit pentru programarea respectivă, pentru că mini-intervenția aceasta este o intervenție privată și nu o plătește Casa de Sănătate, dar o să vă povestesc mai încolo care este procedura și cum a decurs. Pe mai încolo, pa! Și cum ziceam, o să vă povestesc cum a fost programarea la dermatolog. Normal aici pentru medicii specialiști, cam aștept așa undeva pentru o programare între 2 și 3 luni de zile. Am făcusem o programare prima dată prin septembrie și prima programare disponibilă a fost pentru decembrie. A fost la un control de piele și auzisem ceva aici, o aluniță în apropierea gâtului și de obicei când sunt anumite haine sau, să zic așa, anumite tricouri care mă deranjau acolo și acea aluniță se înroșea și se inflama puțin. Atunci îi povestisem dermatologii aceste lucruri și mi-a sugerat ca să o îndepărtez. Atunci am primit o nouă programare pentru februarie. A fost prima programare disponibilă și
Normal, programările la dermatolog, o vizită sau și mai departe le plătește Casa de Sănătate, dar intervenția aceasta, având în vedere că nu reprezintă vreo problemă sau nu se ia în calcul a fi vreo formă de cancer de piele sau așa mai departe, intră la categoria de înfrumusețare. Și acum o să mă pun să împachetez. Vreau să împachetez pentru 4 zile. 4 zile. Cam așa în total. 3, 4 zile. O să merg la prietena mea în Irlanda. Mi-a văzut de anul trecut. Ea este și nașa noastră de cununie. Și merg să o vizitez, să o vedem și să o văd și pe nepoțica. Și să vedem. Și o să vă iau cu mine. Deci, prin urmare, Casa de Sănătate nu plătește, este o intervenție privată și automat o trebuie să plătesc. Intervenția în sine nu a durat mai mult decât 5 minute. Am primit o injecție de anestezie locală și după aceea s-a intervenit cu un laser. După aceea mi-a pus o cremă pe locul respectiv și un plasture ca acesta și mi-a zis că astăzi și mâine 2 zile să nu intre pielea respectivă în contact cu apa și după 2 zile, dacă nu supurează, poate ar fi prea mult zis, dacă nu este rana umedă sau ceva de genul, una bucată motan. Vrea să intre și el în bagaj, să fie luat către Irlanda. Mai trebuie să-mi pregătesc doar gentuța cu gelul de duș, cu pasta de dinți, periuță, peria de păr, cremele și așa mai departe. Și sunt gata. Așa pe repede înainte, pentru 4 zile nu am nevoie de mai mult.
dimineața și ziua 2 astăzi în Irlanda. O să mergem acum la plimbare cu celălalt nepoțel, verișorul lui Jack. Și după aceea mergem la mic dejun și o să mergem la un mall. Hei, și să vă povestesc cum au fost aceste 4 zile în deplasare. Am ajuns joi pe la prânz, m-a luat prietena mea de la aeroport, am venit acasă, am mai povestit puțin, am băut o cafea și mai pe seară am fost la un local unde am mâncat tacos. Au fost foarte, foarte buni. Da. Am băut un cocktail și după aceea am venit acasă, ne-am uitat la un film și cam așa a decurs prima zi. A doua zi am fost la plimbare prin cartier și după aceea am fost la un mall. Am mers până acolo cu autobuz, am zis să vedem și altceva, că de obicei mergem cu mașina, dar am zis să încercăm și cu autobuzul. Și când am ajuns acolo ne-am uitat puțin la niște magazine, am stat și am mâncat ceva la un local, ceva, cred că spaniol, cred că nu știu exact să zic, Nando se zicea. Și după aia ne-am mai plimbat prin magazine și am fost după aceea la un acai bowl. A fost foarte bun. A fost prima dată când am încercat. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Foarte multe. Puteai să-ți faci propriul tău acai bowl, să-ți alegi ce vrei tu să-ți pună înăuntru. A fost foarte bun. Îl recomand. Chiar îl recomand. După ce am venit acasă, ne-am uitat iar la un film, am mai povestit. Simplu, nu foarte complicat.
Și a treia zi, sâmbătă, am fost iar la plimbare puțin. Am mâncat micul dejun acasă, mai fost iar la o plimbare prin prejurimi și după aceea pe seară am fost la un local mexican unde am mâncat un burrito. De obicei, când vin tot timpul, cam aproape tot timpul mergem acolo și mâncăm un burrito foarte bun, chiar foarte bun. Și după aceea iar am venit acasă, mai povestit, ne-am uitat la emisiune și cam atât a fost. Chiar vă ziceam că tot a fost simplu, nu foarte complicat. N-am venit să vizitez ceva. Am vizitat acum, cred că vreo 2 sau 3 ani, când am venit în Dublin, ce mai fost Guinness și am făcut un tur cu acel autobuz hop-on, hop-off și am vizitat punctele mari de atracție. Da, deci acum, în mare parte, cam când vin sau când vin cu soțul, venim mai mult să ne petrecem timp cu prietenii noștri. Duminică, astăzi mai bine zis, am fost de dimineață la un pub, am mâncat micul dejun, specific irlandez, cam seamănă și cu cel englez, doar că am uitat să filmez. Dar foarte bun. Tot timpul când venim măcar o dată mergem la un pub de genul și mâncăm micul dejun specific irlandez. Chiar îmi place foarte mult. Și chiar pot să zic că e chiar mai ieftin și decât în Germania un mic dejun. În seara asta o să mai ne petrecem puțin timpul împreună și mâine dimineață o să am foarte devreme avionul către Hamburg și după aceea o să iau trenul către casă și undeva pe la ora 12 o să fiu, cred că, acasă. Cam atât de la acest daily vlog. A fost mai multe zile, așa, nu am filmat foarte mult, cum vă ziceam, a fost mai mult timpul de petrecut cu prietenii, timp de relaxare, de povestit, ce mai făcut în ultima perioadă și nu a fost foarte mult. Dacă ți-a plăcut vlogul meu, te rog să-mi dai un like, un subscribe și o să ne vedem data viitoare. Pa!